să fie ochii tăi căut întotdeauna cu milă spre ochiurile tale, să asculte glasul rugăciunii veselăși pe omul în lucrul mâinilor lui și în tot neamul lui ca să mărturisească ție închinându-se și slăvind numele tău cel mare și prea înalt, te laude pururea în toate zilele vieții sale. Căci pe tine te laudă toate puterile cele și a ta este slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Ceartă-te pe tine, diavole, Domnul cel ce a venit în lume și s-a sălășluit între oameni ca să surpe tirania ta și pe oameni să izbăvească, cel ce pe lemn putere cele potrivnice a biruit soarele întunecându-se și pământul clătinându-se, mormintele deschizându-se și trupurile sfintelor sculându-se, care a zdrobit cu moarte pre moarte și a surpat pe cel ce avea stăpânirea morții, adică pe tine, diavole. Jur-te cu numele lui Dumnezeu care a dat pomul vieții și a rânduit cheruvim și sabie de foc ce se întorcea de la străjuia cu tremurte și se depărtează, că jur cu numele acelui care a umblat ca pe o scape valurile mării și a certat vicolul vânturilor, a cărui căutătură seacă adâncului și groaza lui topește munții, căci acela și acum îți poruncește pe noi, teme-te, el se depărtează la zirea ta aceasta, să nu te întorci nici ascunzi el, nici să-l întâmple pe el, nici să-l crezi împotriva lui, nici noapte, nici ziua, nici dimineața, nici la miază, cezând iadul tău, până în ziua cea mare, căci să judecății. Teme-te de Dumnezeu cel ce șade de cheruvim și caută spre adâncul de care se cutremură îngerea anghele, scaunele, domnile, începătorile, stăpânile, putere, cheruvim, începuri, mulți și terafim, ce cu 6 aripi, de care se cutremură cerul, pământul mare și toate câte sunt în ea. El se depărtează la cerul semnat nouă, alesul la ostașului Hristos Dumnezeu nostru, că te jur cu numele acelui care umblă pe aripile vânturilor și face pe îngerii săi duhuri și pe slugile sale pare de foc. El se depărtează la zilea ta aceasta cu toată puterea ta și toți slujitorii tăi. Că s-a preaslăvit numele tău al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Dumnezeule cel Sfânt, cel Lucrător și Zlăbit, cel ce este întru toate lucrurile și întăria ta neajuns și nepătrunit, cel ce mai înainte ți-a rânduit ție diavole pe deapta muncii de vești. Noi, evrei, în cerobii lui, îți poruncești ție și la toată puterea cea împreună cu tine lucrătoare. Să te depărtezi la norul însemnat cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, jurte, dar într tot viclene și necurate și spurcate și urâte și lucrurile străine. Cu puterea lui Iisus Hristos, care are toată puterea în cer și pe pământ. Cel ce a zis Duhului celui mus și surd, ești de omul, de acum să mai intri în trânsul, du-te, descunoaște puterea ta de cea deșartă, care nici peste porc n-a avut stăpânire. Adu-ți aminte de cel ce ți-a poruncit ție după cererea ta să intri în turma porcilor. Teme-te, Dumnezeu, cu a cărui poruncă pământul pe ape s-a întărit. De cel ce a zidit cerul și a pus înălțimilor hotar și văilor măsură, de cel ce a pus nisipul hotar mării și în apă mare cărare tare. De cel ce se atinge de muș și pumigă. De cel ce se îmbracă cu